Salutare și bun găsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi avem un MAN TGS cu o mică problemă, respectiv o pierdere de aer în zona grupului. Am constatat că problema vine de la supapa de la frâna de mână. Respectiv aceasta este supapa de la frâna de mână. Se poate observa că dacă pun mâna în zona filtrului de reducere a zgomotului, se schimbă sunetul. Acest filtru se demontează destul de ușor. Supapa nu se repare, vine nituită aici și odată apărute problemele aia se înlocuiește. Este relativ ieftină. Și vom proceda la înlocuirea ei cu o altă supapă pe VAP. Aceasta este supapa de la frâna de mână, supapa nouă, este pe cod de VAP. Funcționarea ei este în felul următor. Pe acesta numărul 1 avem alimentare cu aer permanentă din butelii. Pe numărul 2 avem aici și aici ieșire către perne stânga-dreapta, iar aici la numărul 4 avem alimentare de la maneta de frână de mână. Cum funcționează? Aici vine aer permanent pe acest ștuț. În momentul când acționăm frâna de mână, ne vine aer pe furtunul ăsta, se apasă aici o membrană, o ciupercă înăuntru și deschide circuitele astea două, care duc aer către camera de frânare în corpul frânei de mână. Și se umple camera de aer, se comprimă arcul dinăuntru, se eliberează frânele. În momentul când lăsăm maneta de frână, nu mai vine aer aici. Înăuntru avem un arc, se închide circuitul de alimentare cu de la numărul 1, iar aerul din cameră se întoarce și iese prin acest filtru de zgomot. De aceea se aude acea refulare în momentul când eliberăm maneta de frână de mână. Acum vom proceda la înlocuirea supapei de comandă frână de mână cu aceasta nouă. Am terminat de montat supapa. Aceasta are o singură ieșire pentru camerele de frânare. Acolo este senzorul de ce indică martorul frânei de mână în bord. În momentul când camera nu este alimentată cu aer, se activează senzorul și ne arată în bord semnul P. Când lăsăm frâna de mână jos, se alimentează acest furtun cu aer. Acesta are o ramificație aici, stânga-dreapta. Și aici se vede partea de frână de staționare sau frână de mână a camerei de frânare. Acel șurub din mijlocul camerei permite comprimarea mecanică a arcului din camera de frânare în momentul când vrem să demontăm camera sau să deplasăm camionul când acesta nu mai pornește. Îi vom face și o probă să vedem dacă mai avem pierdere de aer. Am pornit motorul ca să facem aer și să verificăm buna funcționare a noii supape. O las așa? Nu, trage frâna de mână. Nu mai sunt probleme. Vă mulțumesc pentru vizionare. Aștept un like, un share și un subscribe canalului meu.